Dorisa da zecta da tsuisam nisroshit snobili kartueli kino regisori sahalxo artistis Lana Gogoberidzes 85 წლის ადმი მიძღვნილი საიუბილეო საღამო გამართა. საქართველოს კულტურისა და ძეგლთა დაცვის მინისტრმა რეჟისორი ხელოვნებაში შეტანილი წვლილისთვის სამინისტროს სპეციალური პრიზით ხელოვნების ქურუმი დააჯილდოვა. იუბილეს ფარგლებში შედგა Lana Gogoberidzes თარგმანების პრეზენტაცია და რეჟისორის მიერ შესრულებული ნახატების გამოფენა. Da, ce am spus, pira da, zalen de dipate viarom, gada veți mase, zgildo, ce am matul ca ceva, rovit să ne visi ertierti filmi, roța avda nuși, esi o ragat, emblema ragat, simbolul, ce ni ahal gazdobis. Garda mi s-a șesa nici navit, igni, lexebis, targmane bis rusului poezii sa. Dres darbașia, mi-i și să nici n-avit, iloebi, nahatebi. S-a simonat cu tebia, ar fi se bevri Adamien Schorebași, de ce am Schorebași, a se umbrau, si harul este cu tebia, da, vitra, da, gildo, ma tot s-a simonat, tot ce tu am azia. Mere, cargi s-a hotărât, cu unii, helomuri, cu unii, m-am tot ce s-a hotărât.